prieteni, astăzi noi vom gusta fructe exotice. Și sunt aici cu sora mea, Daria. Bună. Așa, noi o să începem cu primul fruct. Aici. Tamarilo. Așa. Avem aici două lingurițe. Avem un Așa. O să stai eu pentru că zi câteva informații despre. E un fruct original din America de Sud. Asta știi tu, da? Așa, și cum se mănâncă asta? Bagi lingurița și o mănânci. Bagi lingurița acolo și... Explică cum miroase. Miroase a kiwi. Da, parcă e roșie de-aia stricată, cică, mă. Roșie. Roșie, nu? Roșie foarte... Parcă e roșie, nu de așa, Daria? Nu știu ce Zara. Dar e bun. Da. Mi-mi place, da? Bine, cum ziceți voi. Parcă e... Am întâlnit. What? Și chestia asta, doar chestia asta se bărăcă, nu? Adică restul nu. Da, încearcă să mănânci dacă e bun. Nu. Ea o să mai citească... Nu. Nu. Ce ai faci, mă? E bună și chestia asta. Da, Doamne. Abar nu e bun. Așa. Noi l-am golit. El a golit mai mult pentru că ea a făcut mai de mult. Mam! Sunt bune. Îi dau... Ce notă îi dai? Pentru aia dinăuntru. O 9. 9 din 10. O să le punem aici. O să începem cu... Grenadila. Nu contează. Aici ud, băi, n-am cum să... Deci, vedeți că o să se taie foarte greu pentru că am mai încercat eu să... E sigur că nu vrei să tai eu? Nu vreau să tai tu. Mamă, zici că... Da. Da, sunt foarte buni. Haide, mănâncă. Mamă. Se mănâncă și sâmburii la Da, se mănâncă. Parcă e kiwi. Dar nu pot să iau. Mamă. Mie nu-mi place. Parcă e rodi. Uitați, stai. Cum e, îți place? De aia nu mergi numai 3. Așa. Uitați. Mamă, cum miroase. Nu-mi place. Să las aici. Îi dau vreo un 6. Tu? 5. Doamne, ferește. Asta... Ci că după... Am auzit că după... Mangustan îi zice. Mangustană. După punctele astea de aici, arată câte chestii sunt înăuntru, câte bobiți, să zic. Nu știam asta. Eu știam. Nu o să mă gând la tăiat, oameni buni. Asta nu se taie. Vrei să tai eu? Păi se taie, dar nu tai până la capăt, pentru că trebuie să tragi așa după. Hai, Ia asta. eu mai golesc asta, că asta a fost cea mai bună. Că nu se taie. Știu, că e tare.
Frate. Dă-mi. Băi, nu! Nu, stai, ia degetele, că nu merge. Nu trebuie până la capăt, care... Băi, bă, Uite, gata. Gata, dă-mi. Hai, s-a deschis. S-a deschis puțin. Și sâmburii mei preferați. Ei. Na. Sunt și că e dulci. usturoi, frate. Da, deci... Și coaja se mănâncă? Nu se mănâncă coaja. A, Gustă. cade din mână. Dulce. Ce Mai dă-mi. Îți place? Mhm. Ce nu te dai? 20. Asta îmi place. Ți-am zis eu. Euro 9. 8. E bun. Bă, Bă, bine, Dumnezeu. dacă nu Nu. Da. Na, așa suntem noi. Hai. Bă, ce mai aia? Scuze. Îi dau sâmbure. Și am sâmburi în gură. Da, ce? Am cu puțină mizerie. Da. Atâta sâmburele e? Da. Da. Deci... Mai dă-mi. Vezi că și ăla are smure. Să mai mănânc puțin din asta. Nu știu dacă o să vă pregătesc. Bă, frate, dar astea am auzit că sunt foarte bune, dar îmi zic că e... Ce bune e! Dar nu e așa de... Mă rog. Asta a fost tot ce a avut Cezara. Și... zi aici ceva de sfârșit. Cam atât a fost cu episodul de astăzi. Noi ne revedem data viitoare. Stați puțin. Pa, pa!